Bună dimineața! Avem război în Orientul Mijlociu. Nici nu l-am terminat pe ăla din Ucraina și am început altul în Orientul Mijlociu. Ieri vă spuneam că americanii își retrag o parte din familiile lor din Orientul Mijlociu, din bazele pe care le au în Irak și Bahrain, retrag oamenii neimportanți de la ambasadă. De ce? Azi noapte s-a dovedit a fi reală această retragere a americanilor și oportună pentru că Israelul a lansat un atac amplu asupra programului nuclear și a conducerii militare a Iranului, ucigându-l pe șeful Corpului Gărzilor Revoluționare Islamice, cea mai puternică organizație militară a statului Iran, și lovind zeci de ținte într-o operațiune care împinge regiunea într-un nou conflict cu consecințe incerte. Știm deja că Israel a atacat instalațiile de apărare antiaeriană în precedentele luni și a lovit, le-a distrus, ceea ce a creat posibilitatea ca acum să atace chiar facilitățile nucleare ale Iranului. Iranul, știind că are deja îmbunătățite 400 de kilograme de uraniu necesar pentru câteva bombe. Zeci de avioane au încheiat primul val al atacului înainte de zorii vineri, a declarat Israelul la televiziunea de stat, iar televiziunea de stat iraniană a raportat explozii și a arătat fum ridicându-se în capitala Teheran. Valuri de atacuri vin la doar câteva zile înainte ca trimisul special al Statelor Unite, Steve Witkoff, trimisul special al lui Donald Trump pentru Ucraina și pentru Orientul Mijlociu, să se întâlnească cu omologii săi iranieni pentru a 6-a rundă de discuții. SUA au declarat că Iranul trebuie să renunțe la capacitatea de a îmbogăți uraniu necesar pentru a construi o bombă. Iranul a refuzat, lăsând discuțiile într-un impas. Iată ce trebuie să știți. Mass media de stat iranian a declarat că comandantul Gărzii Revoluționare, Hossein Salami, a fost ucis de un atac israelian la Teheran, un atac asupra conducerii de top a țării. Primul ministru Benjamin Netanyahu și ministrul său al apărării, Israel Katz, au decis luni că atacul va începe vineri, ora locală, a declarat un oficial de securitate israelian. Netanyahu a declarat că operațiunea militară va dura atâtea zile cât este nevoie. Katz a declarat starea de urgență și a avertizat că se așteaptă ca Iranul să riposteze. Atenție! Proxy iranienii, Hezbollah și Hamas sunt deja aproape anihilați în zonele, iar în Liban Hezbollahul este îndepărtat de la granița cu Israelul. Secretarul de stat Marco Rubio a declarat că Statele Unite nu au fost implicate în atacul și a avertizat că Iranul să nu vizeze forțele militare americane din Orient. Este clar că nu a fost implicat, pentru că operațiunea israeliană este pregătită de mult mai mult timp. Netanyahu a ridicat posibilitatea unor atacuri cu președintele Trump într-o conversație telefonică de luni, potrivit a doi oficiali americani. Deci l-a avertizat Netanyahu pe Trump. La scurt timp după aceea, Statele Unite au început să mute unii diplomați și persoane aflate în întreținere militarilor în Orientul Mijlociu. Prețurile petrolului, ce ne doare și pe noi, au crescut după atac, iar contractele futures pe acțiuni legate de toți cei trei indici bursieri majori din SUA au scăzut joi seara. Ne așteaptă iarăși o perioadă destul de dificilă.